Scripturii, ediția Cornelescu, 1007. Evanghelia după Luca, capitolul 13, primele 9 versete. În vremea aceea au venit unii și au istorisit lui Iisus ce se întâmplase unor galilieni a căror sânge l-amestecase Pilat cu jertfele lor. Credeți voi, le-a răspuns Iisus, că acești galilieni au fost mai păcătoși decât toți ceilalți galilieni pentru că au pățit astfel? Eu vă spun, nu. Ci dacă nu vă pocăiți, toți veți peri la fel. Sau acei 18 inși peste care a căzut unul din Siloam și i-a omorât, credeți că au fost mai păcătoși decât toți ceilalți oameni care locuiau în Ierusalim? Eu vă spun, nu. Ci dacă nu vă pocăiți, toți veți peri la fel. El a spus și pilda aceasta. Un om avea un smochin sădit în via sa. A venit să caute rod în el și n-a găsit. Atunci a zis vierului, iată că sunt 3 ani de când vin și caut rod în smochinul acesta și nu găsesc. El, la ce să mai cuprindă și pământul degeaba? Doamne, a răspuns vierul, mai lasă-l și anul acesta. Am să-l sap de jur împrejur și am să-i pun gunoi la rădăcină. Poate că de acum înainte va face roadă. Dacă nu, îl vei tăia. Amin. Vă rog să reocupați locurile. Iubiți frați și surori, stimați oaspeții casei Domnului, doamnelor și domnilor, prin binecuvântarea Domnului în această seară suntem în casa Domnului și mulțumim Domnului pentru cântările deosebite pe care fanfara, fratele Pascal împreună cu sora lui, corul bisericii au lăudat pe Domnul și ne-au înălțat inimile în prezența Domnului. Amin. În mod special apreciez fanfara dumneavoastră. Am mai cerut odată cealaltă cântare care s-a cântat, dar dirijorul a spus că cânt una la o fel de frumoasă. Domnul să-i binecuvinteze. Totuși eu o doresc pe cealaltă. Puțin mai târziu o să o cer să se cânte. Ați muncit enorm de mult, vă apreciem, ca și celelalte cântări cântate aici. Dumnezeu să vă binecuvinteze și să vă întărească. Amin. Am citit acest pasaj biblic pentru că vrem să vedem cum vede Dumnezeu lucrurile. Din punctul nostru de vedere, de foarte multe ori suntem preocupați și avem priorități pe care le considerăm logice, normale. E prioritar să mergi la un loc de muncă, e prioritar să ai un telefon bun, e prioritar să ai o mașină bună, e prioritar să ai un concediu bun, e prioritar, o grămadă de lucruri prioritare. Când vezi ce se întâmplă în Ucraina acum, când oamenii lasă agoniseala de o viață și pleacă pe drumul pribegiei, neștiind dacă cineva îl va primi sau dacă va dormi undeva înghețat de frig, îți dai seama că toți oamenii aceștia își dau seama acum că au fost fericiți și n-au știut. Își dau seama că au fost binecuvântați și în timp ce erau binecuvântați butonau pe telefoane. Tata, mama, copiii. Își dau seama că au avut ocazia să cânte într-o biserică și acum nu mai pot cânta. Își dau seama că puteau să aibă momente de rugăciune, să se roage, să fie cu ceilalți, dar acum sunt împrăștiați și pleacă. Iubiții mei, cred că ar trebui să învățăm, Doamne ajută. Amin. Și noi avem prioritățile noastre, pentru că nu explodează bombele lângă noi, încă avem prioritățile noastre. Dar tata, mama, frații, surorile, adunarea, părtășia, este prioritară. Și apoi mai există un lucru, frații mei. Tot ce vedeți dumneavoastră în lumea aceasta este foarte bine calculat, așezat. Sunt miliarde de îngeri. Fiecare om rostește anumite cuvinte, bune sau rele. Biblia spune că orice om va da socoteală nu de cu orice cuvânt bun sau rău, ci de orice cuvânt nefolositor. Mai țineți minte când ați spus ultimul cuvânt nefolositor? Nici nu băgăm în seamă noi. Sunt îngeri care notează lucrurile astea. Sunt în urma noastră o grămadă de scribi cerești care ne notează atitudinile, zâmbetul nostru ironic, disprețul nostru sau compasiunea noastră. Toate astea sunt notate. Într-o zi vor sta în fața noastră ca niște capete de acuzare sau de răsplătire. Modul în care ne-am comportat. Și noi credeam că nu ne vede nimeni. Și noi credeam că putem să spunem tot ce ne vine la gură. Și noi credeam că am fost isteți. Iubiții mei, toate lucrurile acestea sunt notate de îngeri. Tot ce se întâmplă în lumea aceasta nu-L ia pe Dumnezeu prin surprindere. Prin surprindere ne iau pe noi. Prin surprindere iau pe cei care pornesc anumite acțiuni și nu se mai pot opri din ele și nu știu ce să mai facă, pentru că i-au depășit, nu iese calculele, nu iese problemele. Însă, în sala tronului de domnie, toate lucrurile sunt clare, slăvit să fie Domnul. Amin. Dar cum vede El prioritățile noastre? Ce anume constată El că ar trebui să facă oamenii care de preț înaintea Lui?
Am ales pasajul acesta biblic care undeva ridică anumite întrebări ca și pe timpul Domnului Iisus Hristos privitor la ce se întâmplă în prejurul nostru. Suntem afectați de războiul acesta și de pierderi de vieți omenești și de oameni plecați în pribegie din cauza faptului că e lângă noi. Dar războaie pe pământul ăsta, în Africa ați auzit de războaie? În Afganistan ați auzit de războaie? În Cecenia, dar nu era lângă noi, nu avem noi treabă cu ei, nu-i așa? Uite că e lângă noi, ca să ne dăm seama că noi trebuie să avem anumite atitudini și de lângă noi poate veni la noi. Și ce e important într-o zi când îți poți lăsa totul, poți lăsa totul dacă poți lăsa totul și să poți pleca. Că nu mai este importantă mașina pe care o ai, că nu mai este importantă cifra de afaceri, că nu mai sunt importante diplomele cu care ai garnisit holul casei tale, că nu mai sunt importante astea. Oare ce e important în ziua aceea? Scriptura ne spune că au venit niște oameni destui de supărați, cum sunt și astăzi mulți oameni, la Domnul Iisus Hristos, care știa că are răspuns la orice întrebare și are acces la informații la care noi, muritorii, nu avem acces. Și a spus, Doamne, știi ce s-a întâmplat unor galilieni care locuiesc în nordul Israelului, din Galileea? Ei au bătut drumul până la Ierusalim să se închine în templu. Și pe când ei își aduceau jertfele în templu, atenție, nu organizau ceva acolo, o demonstrație, o răzmeriță împotriva lui Pilat. Nu. Pe când își aduceau ei jertfele în templu, a venit Pilat, guvernatorul roman, i-a măcelărit acolo și a amestecat sângele lor cu sângele jertfelor lor. Normal, ei se așteptau că pe lângă repulsia pe care o aveau ei, intriga pe care era înăuntru lor și Domnul Iisus mă cum a putut face omul ăsta așa ceva? Dar Domnul Iisus Hristos nu pune problema așa. Pentru că se vorbește din alte sfere, nu de la orizontală. Când vezi mame cu copii trecând granița, oriunde vom merge, ce vom face? De pe verticală se vede altceva. Și Domnul Iisus vine și spune o problemă în felul următor. Credeți voi că acești galilieni care au fost măcelăriți în ziua aceea și am amestecat sângele lor cu sângele jertfelor lor, erau mai păcătoși decât toți ceilalți galilieni că au pățit așa? Că dacă stăm bine să ne gândim, avem un soft pe chestia asta. Nu degeaba îi se întâmplă lui treaba asta. În lumea asta lucrurile sunt drepte. Nu degeaba, trebuie să făcut ei ceva. Trebuie să fim și dacă ne dă cineva o idee, Domnule, uite ce au făcut în al doilea război mondial, uite ce fac ei, uite a venit cineva acolo, dintr-o dată, parcă e logic să se întâmple lucrurile astea. Domnul Iisus spune sec, nu. Ci dacă nu vă pocăiți, toți, nu le spune toți galilieni o să pățească asta, toți veți pieri la fel. Și apoi, parcă n-ajunge, vine și ea o situație dramatică care s-a întâmplat nu de mult în Ierusalim. Nu știu cine a fost arhitectul la turnul ăla a Siloamului, dar cert este că a fost un fel de turn Pisa, dar care nu l-au mai susținut ăștia, s-a înclinat într-o zi și a căzut și a prins în cădere 18 oameni, 18 bărbați au murit. Nu ne spune Scriptura câte văduve, câte orfane au rămas, dar Domnul Iisus Hristos îi rea lucrul ăsta celor 18 oameni care au murit în floarea vârstei, puteau să mai aibă zile. Și vine și spune, credeți voi că ăștia 18 au fost mânați acolo de cineva așa și au fost mai păcătoși decât toți ceilalți locuitori din Ierusalim? Din nou vine și spune, eu vă spun, nu. Ci dacă nu vă pocăiți, toți veți speri la fel. Nu se referea la metodă, Domnul, ca să construim alt Siloam și la rând tot prinde pe fiecare. Nu se referă că Pilat va omorî tot în templu oameni, ci se referă la faptul că dacă nu-ți faci menirea pe care Dumnezeu ți-a rânduit-o în lumea asta, ocupi pământul degeaba. Bombele nu cad la întâmplare. Ocupi pământul degeaba. Există o menire pe care o are fiecare om. Și trebuie să o atingă. Dacă nu-și atinge menirea, ocupă pământul degeaba. Este dat la o parte și pe pământul acela este sădit cineva care își atinge menirea. De aceea, frații mei, iubite surori și stimați ascultători, am vrut să vă prezint lucrurile astea din perspectivă biblică, divină, de la Dumnezeu la noi. De la noi contează să ajutăm, să facem ceva, să le plângem, să îi ajutăm să facă. E bine, e ok, e omenesc lucrul ăsta. De la Dumnezeu sunt lucruri care contează ca tu să fii un om care îți atingi scopul pentru care te-ai născut în lumea asta. Scopul pentru care n-ai murit la 3 luni. Scopul pentru care ai fost ocrotit în timp ce alții au dispărut de pe fața pământului. Dumnezeu te-a ținut ca să ai un scop. Să ai o menire. Dacă tu nu-ți atingi menirea aceasta,
Cu alte cuvinte, dacă nu te pocăiești, vei pieri. Nu contează că-i Putin, că-i Pilat, că-i turnul Siloamului, că avionul a căzut și că bomba a căzut lângă tine sau e altă formă de boală. Nu contează. Atingeți menirea pe care ți-a dat-o Domnul. Doamne ajută! Permiteți-mi să vă pun 3 întrebări tuturor celor prezenți, prietenilor, fraților, surorilor, tinerilor care sunt aici, pentru că contează enorm de mult viața ta viitoare, cum răspunzi la întrebările astea. Prima întrebare pe care ți-o pun, ești spin sau smochin? Spune Sfânta Scriptură că un om a sădit un smochin în via sa. Atenție, avea o vie. În vie ai struguri de toate felurile, de toate categoriile, dar avea un singur smochin. El struguri știa gustul la struguri, pe sortimente. Dar când era dor de smochine, nu se ducea la vița de vie, că vița de vie nu produce smochine. Singurul care produce smochine, cine-i? Smochinul. Se ducea la smochin și avea 3 ani de când vizita smochinul ăla și atenție, nu era uscat, era frunzos. Avea tot ce trebuiește. Numai că nu producea smochine. Și îi spune vierului care se ocupa de toată via, sunt 3 ani de când caut rod în smochinul ăsta și nu găsesc. Tai-l. La ce să cuprindă locul degeaba? Menirea lui nu să aibă frunză. Menirea lui nu să țină umbră la pământ. Menirea lui nu să-mi țină mie de răcoare la soare. Menirea lui să aducă smochine. Pentru că nu-și aduce smochinele care trebuie. Tai-l. Și atunci intervine vierul și mai dă un rogaz de 1 an. Am să-l săp de jur împrejur, am să-i pun gunoi la rădăcină. Mai lasă la anul acesta în atenția mea. Voi suplimenta cu alte cuvinte prioritățile lui ca el să poată produce. Dacă nu produce nici cu suplimentele pe care le dau eu, îl vei tăia. Stimații mei, v-am spus că prima întrebare este ce ești, spin sau smochin? De ce spun lucrul acesta în Luca, capitolul 6, cu versetul 44, Biblia spune așa, căci orice pom se cunoaște după roada lui. Nu se strâng smochine din spini, nici nu se culeg struguri din mărăcini. Pune în antiteză Domnul aici smochinul cu spinul. Nu se duce nimeni la spin să caute smochin, nici la mărăcine să caute măsline, ci știe că fiecare pom își produce rodul lui. Ori, iubiții mei, că noi ne-am născut în lumea aceasta, indiferent în ce familie educată și cultă ne-am născut noi, indiferent în ce cult religios ne-am născut, că e pentecostal, că e baptist, că e ortodox, ne naștem din punct de vedere spiritual ca spini. Așa ne-a făcut părintele nostru Adam. Avem numai țepi pe noi, numai țepi. Totdeauna ne întrebăm ce trebuie să facem și când cineva vine la noi îl înțepăm. Imediat îl șfichiuim cu vorba, pentru că natura noastră e țepoasă, e natură păcătoasă. Nimeni nu trebuie să-și învețe copilul să mintă, îl va prinde mințind. Nimeni nu trebuie să-l învețe pe cineva să se răzbune. Știi, dacă cineva îți face un rău, nu te duci la o facultate de răzbunare, să înveți acolo de la un profesor cum să te răzbuni tu. E efectiv fără facultate, fără școală, fără îndemnuri, știi cum să-i răspunzi lui ăla să nu se mai agăță niciodată de tine. De ce? Pentru că e în natura ta să produci țepi. E în natura ta să produci spini. E în natura ta să înțepi pe ceilalți. E în natura ta lucrul acesta. Și când cineva îți face bine, stai și te gândești, ori și urmărește asta? Nu cumva ăsta au pus ochii pe banii mei? Nu cumva ăsta? De ce? Pentru că asta e natura noastră în care suntem bănuitori, ochi rău, ne uităm în dreapta și în stânga și chiar dacă cineva vrea să ne facă bine cu adevărat, îl privim suspicios. Nu putem. Puneți-vă dumneavoastră, imaginați-vă că vreți să îmbrățișați un cactus care e plin cu spini, un spin. N-ai cum, te doare, te înțeapă, efectiv, că asta e natura lui. Dar spunem noi câteodată, frate, dar e adevărat așa, că înăuntru meu mă gândesc la tot felul de chestii. Dacă s-ar pune pe un ecran la ce mă gândesc eu, chiar că spin grozav, nu mă înțep.
numai mă gândesc, numai zbănuitor, numai am tot felul de scenarii în cap. Dacă cineva și-o schimba mașina, nu mă gândesc că omul muncit cinstit, poate l-a ajutat cineva, nu m-a comblat el cu șoticărieli, numai care facturi false, alții dezvoltă și mai ceva, are în grupa de mafii, lucrează cu mafioți sârbi, cu alții care sunt mai aproape de voi pe aici. Și câte n-avem noi în mintea noastră? Nu mergem niciodată să ne întrebăm, măi omule, văd că ți-ai schimbat mașina, Dumnezeu să te binecuvinteze. Chiar că nu mă interesează de unde ai avut tu bani. Efectiv, dacă mă vezi vreodată pe jos, ia-mă și pe mine în mașina asta să mai dublez binecuvântarea. Nu facem așa. Noi spunem acum amin, că așa aș vrea să fie, dar înăuntru nostru țepii, sunt acolo pe poziții. Ne gândim de unde, ce-au făcut, cu tare. E adevărat că câteodată spune, frate, dar uite, noi acum ajutăm refugiații, trimitem plicuri, trimitem bani. Ați văzut primăvara că spinii fac florișele, așa, unele albastre, altele roz. O grămadă de florișele, vin albinele, mai e un nectar de acolo. Dar florișelele celea nu-i transformă smochini, ci rămân tot spini. Ați văzut vreodată pe cineva să facă mobile din spini? Bun, la ce folosește? E plantă medicinală? La ce se folosesc spinii ăștia? De obicei, când îi întâlnești în grădină, ce faci? Îi încojori frumos, îi așezi. Când vine cineva la tine să-i arăți cât amar de spinaraia aia acolo, faci tot posibilul să-i tai și să-i arunci unde? Că acolo ajunge spinul. Pe foc. Cu tot florișele. Acolo ajunge spinul. Pentru că e spin. Asta e natura noastră, frații mei. Nu contează cum ne numim. Nu contează că tata e păstor sau preot. Ne naștem spini, înțepăm și avem o natură rea și păcătoasă. De aceea Domnul Iisus Hristos spunea, voi care sunteți răi, știți să dați daruri, adică flășeți florișele frumoase câteodată, daruri buni copiilor voștri. Dar voi sunteți răi. Apostolul Pavel spune că și nimic bun nu locuiește în mine, în firea mea pământească. Produc o grămadă de spini, înțep pe toți ceilalți. Când constați lucrul acesta, că ești spin, că produci rău, că dincolo de cât te chem penticostal sau ortodox, că dincolo de florișelele și de faptele tale, tu înăuntru tău ești rău, pofticios, ai stricat casa cuiva dacă ai avea ocazia, ai luat banii cuiva dacă nu te-ar vedea nimeni, dacă ai fi la un bancomat și ar uita cineva 1000 de euro acolo, mai că i-ai luat, dacă știi că ești cameră, spui, totuși trebuie să fiu cinstit, am o florișică albastră. Dar tu înăuntru tău ești spin, tu i-ai luat de acolo dacă n-ar fi camera. I-ai luat și ai dispărea de acolo din zonă. Asta e natura noastră. Natura aceasta, iubiții mei, câteodată ne copleșește. Foarte mulți oameni, la spinul ăsta pe care l-au, se gândesc că îi schimbă natura dacă în spin mai pun portocale, banane, globulețe de astea care îl pun la pomul de iarnă, le pun și ei acolo să sclipească. Uite și spin ornamentată, ce grozav. Băi, totuși e băiat bun asta, domnule, e băiat bun, e pregătit, e citit, e așa, ajută, e om de cultură, e și așa mai departe. Numai că portocalele, bananele și tot ce pui tu globulețele, nu-l transformă. El rămâne spin cu globulețe. El rămâne spin cu portocale și când îi lua portocalele, rămâne ceea ce este el cu adevărat. Ia enervează-l. Și ai să vezi spinara aia cum e pe linia întâi. Ia-l supără-l, ia depășește-l, ia la un moment dat, nu semnaliza când depășești. Marea problemă e asta, spunea un frate odată la o conferință pastorală, întreba, băi, fraților, dar ce au un evanghelist bun? Ce au frații ăștia cu mine, să agață în continuu cu mine? Și fratele Ciuruc s-a ridicat atunci, băi, frate Ionică, nu au probleme cu tine, tu îi depășești, dar ei supărați că tu nu semnalizezi când depășești. Că e nevoie de semnalizare, să spui, băi, te semnalizezi că te depășezi de acum ți-a trecut vremea, dă-mi voie. Ori, iubiții mei, spinii ăștia sunt înăuntru nostru. N-are niciun sens să te închizi într-o cameră, spui, rău. Nu ajută, e bine că constați lucrul ăsta, e bine că constați că ești spin, e bine că constați că produci ce este rău, dar tu nu te poți schimba, postul tău nu te poate schimba. Faptele tale nu te pot schimba cum nu te schimbă globulețele alea sau bananele. Tot ce faci tu nu te poate schimba. Există unul care schimbă natura, care e creator. Și acesta este Iisus Hristos. Când vii la Domnul Iisus Hristos, când te pocăiești, nu treci la un alt cult neapărat lucrul ăsta, ci cea mai mare lucrare, nu-i să treci la Pentecostal și să rămâi spin cu florișele pentecostale. Nu!
ci să fii schimbat în natura ta, să fii transformat din spin în smochin. Doamne ajută! Cuvântul Domnului spune așa de frumos în 2 Corinteni, capitolul 5, un pasaj biblic pe care dumneavoastră îl cunoașteți, eu doar versetul 17 spune așa: căci dacă este cineva în Hristos, este o făptură sau o zidire nouă. Adică ești altceva, Domnule. Cele vechi s-au dus. Iată că toate lucrurile s-au făcut. Singurul care transformă spinul, care produce spin, care produce înțepătură, care produce rană, care produce toate lucrurile astea într-un smochin, este doar singurul care are puterea creatoare și El transformă lăuntrul nostru și ne transformă în ființe iubitoare, altruiste, când dintr-o dată ți-i drag să faci, fără să te laude nimeni, deci n-ai nevoie de asta, ți-i drag să faci lucrurile alea, ți-i drag să vii la adunare, ți-i drag să citești Scriptura, ți-i drag să asculți cuvântul Domnului. De ce? S-a transformat natura ta, din spin ai devenit smochin, slăvit să fie Domnul. Amin. Iubitul meu, verifică lucrul ăsta. Pentru că în rest puteți să aveți floricele, cadouri, să vă legi toți acolo, să vă laude. Dacă ești spin, spinul sfârșește în foc. Aș vrea să vă spun că sunt smochini care au o ramură uscată. Sunt smochini care nu produc roadă. Sunt smochini, dar sunt smochini. Slăvit să fie Domnul. Li se mai dă un an. Ați auzit undeva la spin să li se mai dea un an să vedem dacă... Nu, la spin nu îi se dă. Spinul este tăiat și aruncat în foc. Smochinul mare parte din durare, că e schimbată natura și poate produce ceva. De aceea prima întrebare este: ești spin sau smochin? Singurul la care poți alerga, iubitul meu ascultător, este la Domnul Iisus și spui: Doamne, schimbă-l și mie natura mea. Amin. Într-o zi, spune Scriptura, va avea loc judecata. Și la judecată, pe lângă lucrurile care le-am spus noi, Dumnezeu va ridica oameni contemporani cu noi. Poate colegi de-ai noștri care erau robi acelorași vicii, acelorași stări, acelorași lucruri și care într-o zi au spus: sunt păcătos, sunt pierdut, sunt spin, produc numai rău, te rog, Doamne Iisus, să ai milă de mine. Amin. Și Domnul Iisus a venit la el și a schimbat natura. Și dintr-o dată omul ăla s-a pocăit, s-a întors la Domnul, cântă într-un cor, cântă într-o fanfară, merge într-o biserică, ajută pe orfani, pe văduve, dintr-o dată are o viață senină. Tu ai rămas acolo, te împodobești cu floricelele de-a tale, dar nu uita, nu floricelele îți schimbă menirea, ci doar Iisus Hristos. Și într-o zi, la judecata lui Dumnezeu, Dumnezeu spune că va închema pe împărăteasa de la Seba, va chema pe locuitorii din Ninive, va chema să fie acolo. Voi cum de v-ați pocăit? Păi la noi au predicat cu tare. Și Domnul va spune: cum de ăsta de lângă tine a văzut răutatea? Ai văzut-o și tu. Știți amândoi când vă plângeați că sunteți răi? Știți când ați alergat la același potop de desfrâu? Cum de el a ales drumul bun și ai știut că a ales drumul bun? Iar tu te-ai oprit și ai spus: totuși mai am niște floricele. Vreau să spun foarte clar, întrebarea pe care ți-o repet: ești spin sau smochin? Dumnezeu să ne ajute să fim smochin. Dar nu putem singuri decât prin ajutorul lui Hristos. Amin. Al doilea lucru pe care îl ridic: odată ce Dumnezeu te-a transformat din spin în smochin, nu te lasă singur. Te aduce în via sa. Via sa este biserica. Întrebarea mea următoare pentru tine, oricare ai fost transformat din spin în smochin, ești în biserica Domnului? Pentru că nu poți să stai singur. Nu te-a lăsat Dumnezeu undeva în pustie să te descurci singur. El te transformă din spin în smochin și te aduce în biserica Lui, slăvită, binecuvântată și ocrotită de vier care-i Domnul Iisus Hristos. Nu uita, iubitul meu, nimeni nu se poate atinge de tine câtă vreme ești în vie. Vierul are toată puterea. Spunea Domnul Iisus Hristos înainte de învierea Lui, pentru că învierea Lui a schimbat raportul de forțe cosmic, extraordinar, și statutul Lui l-a schimbat. I s-a dat numele mai presus de orice nume, nu înainte de moartea Lui, ci după învierea Lui. Lăudat să fie Domnul! Ori înainte de învierea Domnului Iisus, Domnul Iisus spunea: iată că vine la mine stăpânitorul lumii acesteia.
Dar m-aș fi așteptat să spun, eu n-am ce-o treabă cu el, eu îl biruiesc. Nu, dar el n-are nimic în mine. Atât a putut să spună el atunci. După înviere, știți care e declarația pe care o face în fața ucenicilor? Toată puterea mi-a fost dată sus în cer și jos pe pământ. Slăvit să fie Domnul! Pentru că are toată puterea sus în cer și jos pe pământ. Nimic nu se poate atinge de tine decât prin voia lui Dumnezeu și îngăduința Lui. Nu uitați, Alexandru Macedon a murit înțepat de un țânțar, pentru că și-a terminat drumul și menirea lui. Un țânțar l-a înțepat și la vârsta de 32 de ani a murit. Știi că țânțare te ating doar dacă este aprobare? Știi că virusii vin la tine, fiindcă vine după o perioadă pandemică, în funcție de aprobare? Noi ne lamentăm și spunem, dacă nu mă duceam acolo, dacă mâncam bio, dacă așa, tu poți să zici o grămadă de lucruri. Și de multe ori suntem mai concentrați pe lucrurile astea decât pentru a face voia Domnului și a fi pocăiți. De multe ori urmărim lucrurile acestea. Frații mei, v-aș ruga tare mult, toate lucrurile din prejurul nostru sunt calculate, firele de păr din capul nostru sunt numărate. Eu nu știu cât am avut, nu știu câte mai am și nu știu câte au căzut. Dar cine se ocupă cu asta? Dar există cineva care se ocupă cu așa ceva. Și dacă există cineva care se ocupă cu așa ceva, gândiți-vă ce autoritate are acea împărăție care are timp să-mi numere mie firele de păr, care să-ți numere pașii tăi de pribeag, care să știe tot ce se întâmplă în universul ăsta, că totul e sub controlul Lui, lăudat să fie numele. Ne spune Sfânta Scriptură că Domnul Iisus Hristos a spus că iată vine la mine stăpânitorul lumii acestea. Păi, dar dacă tot tu stăpânești peste Pilat, peste Senatul Roman, peste Sinedul de la Ierusalim, tu faci ce vrei cu lumea ta. Într-o zi Domnul Iisus Hristos vine și îi spune lui Petru așa, Petru, Satana va... Dar nu poate să ducă Satana să-l ia direct, fără să ceară. Cum adică Satana se duce la Domnul Iisus să-l ceară pe Petru și pe ceilalți apostoli să-i pună în ciurul lui? Păi, dacă tot ești șeful pământului, tot ești stăpânitorul lumii, te duci ei de acolo, îi pui în ciurul tău și dacă își dau seama bine, dacă nu îi ciuruiești bine, să vezi ce iese din ei. Îți grâu mașcat sau ce? Nu. Pe toți ceilalți putea să-i pună în ciur la orice oră dorea. Petru și ceilalți erau din vie, slăvit să fie Domnul. Îți dai seama, iubitul meu, ce înseamnă să fii smochin în vie? Ești apărat nu de NATO, nu de Uniunea Europeană, nu de Statele Unite, de Domnul Domnilor și Împăratul Împăraților. Totul este controlat de El. Te-ai pus sub această umbrelă, sub această autoritate, ești acolo, pentru că ești sub cea mai sigură mână din univers, din mâna mea, nu-i poate smulge nimeni, spunea Domnul Iisus Hristos. De aceea te rog, fii atent. Pentru că diavolul nu ne poate lua de acolo și nu ne poate lovi, nu poate veni cu nimic la noi decât cu aprobare. De aceea nu mă complic cu nicio boală, nu mă complic cu niciun accident. De ce nu m-am dus eu pe strada ailaltă? De ce n-am făcut? Nu, toate sunt programate. E important pentru mine, nu prima dată să mă lamentez. De ce? Ce urmărește Dumnezeu cu lucrul ăsta? Că pierdem vremea luni prin spitale, unde ne-a trimis Dumnezeu să mărturisim numele Domnului, oare mai trăiesc? Oare cu mine și se va întâmpla? Domn doctor, mai trăiesc? Dar te-a trimis, măi, să predici Evanghelia pe un anumit segment, pe un anumit palier, unde dacă te duci acolo nu prea ai acces. Mai degrabă ai acces ca pacient. Și Dumnezeu a rânduit să ai anumite simptome, te duci acolo, predici Evanghelia, după care simptomele dispar, analizele ți ies beton pentru că ți-ai îndeplinit menirea și te duci înapoi acasă, omule. Dar de obicei noi când se întâmplă, vedeți că aveți ficatul mărit, trebuie să vă internăm. Vai de mine, mine, dar eu mai am lucrare, Fratele meu, nu asta e problema, lamentarea, ci este ce urmărești, Doamne, cu mine. Și dacă urmărești să mă iei acasă din spital, vreau să trăiesc cu demnitate în ultimele zile. Gândește așa? Că de altfel o târâim așa, că să nu se întâmple, să nu vie, să nu cutare, sunt oameni beți, ies pe drum, poate dă chiar în mine, dar chiar așa se întâmplă lucrurile. Iubiții mei, toate-s cu dedicație. Toate-s cu dedicație. Într-o lume în care Hristos domnește, chiar dacă sunt frații ai noștri, chiar dacă sunt copiii mei, toate au un anumit scop. Pentru că eu mă uit numai acum, dar Dumnezeu cunoaște și viitorul, binecuvântat să-i fie numele. Și când în ecuația Lui stabilește un anumit lucru, în aritmetica Lui,
bagă toate aceste detalii. Nu-mi explică mie toate lucrurile. Însă, când voi sta în fața Lui și când El îmi va evalua viața, voi constata împreună cu toți sfinții și cu toți îngerii că El este atot înțelept, atot puternic și bunătatea și îndurarea Lui ține în veci, slăvit să fie Domnul. Îmi va fi rușine de zilele când am bombănit continuu, îmi va fi rușine de zilele când m-am întrebat oare Dumnezeu mai este cu mine și garda Lui de îngeri era cu mine, îmi va fi rușine. De ce? Pentru că n-am avut certitudinea că să învie. Și mulți nu au. Nici nu vin la biserică, cu pandemia asta le-a venit ca o mănușă. Frate, dacă tușește careva. Nici nu au mai tușit oamenii până acum. Dacă cumva virusul ăla, exact pe el vine. Iubiții mei, ori din punctul ăsta de vedere aș vrea să vă spun, sunt oameni care nu mai sunt. Spunea Apostolul Pavel că odată ce suntem în via Domnului, nicio putere nu are acces la noi. Dați-mi voie să vă citesc un pasaj biblic foarte frumos. Roman, capitolul 8, cu versetul 33. Cine va ridica pâră împotriva aleșilor lui Dumnezeu? Dumnezeu este acela care îi socotește neprieniți. Cine îi va osândi? Hristos a murit, ba mai mult El a și înviat și stă la dreapta lui Dumnezeu și mijlocește pentru noi. Cine ne va despărți pe noi de dragostea lui Hristos, adică de via Lui? Necazul sau strâmtorarea sau prigonirea sau foametea sau lipsa de îmbrăcăminte sau primejdia sau sabia? După cum este scris, din pricina ta suntem dați morții toată ziua, suntem socotiți ca niște oi de tăiat. Totuși, în toate aceste lucruri, noi suntem mai mult decât biruitori prin acela care ne-a iubit, că sunt bine încredințat că nici moartea, nici viața, nici îngerii, nici stăpânirile, nici puterile, nici lucrurile de acum, nici cele viitoare, nici înălțimea, nici adâncimea, nici o altă făptură nu vor fi în stare să ne despartă de dragostea lui Dumnezeu care este în Hristos Iisus. Amin. Oricine s-ar ridica împotriva ta, n-are nicio putere asupra ta, pentru că ești în vie și Cel ce te guvernează, Cel care răspunde de tine, este Iisus Hristos. Este Iisus Hristos Domnul vieții tale? Este El stăpânul tău? Pentru că asta e ocrotirea în lumea asta. Astea sunt lucrurile care se cer. Astea sunt lucrurile cu adevărat importante, nu rachetele hipersonice. Că sunt o grămadă de legi în lumea asta pe care noi încă nu le-am descoperit. Urmează, dacă va îngădui Dumnezeu. Însă, ceea ce contează în ochii lui Dumnezeu este autoritatea lui Hristos și rămânerea în via Lui. Acum aș vrea să vă mai spun un lucru. În toată lista asta pe care o vedeți aici, nici îngerii, nici stăpânirile, nici moartea, nici viața, nu te poate scoate. Lipsește o singură persoană. Tu. Tu poți să ieși din vii când vrei. Biblia vine și spune că noi suntem ca niște pietre vii, zidite să fim templul lui Dumnezeu și casa lui Dumnezeu. Aș vrea să vă spun când zidești pietre moarte, de râu, de exemplu, le zidești, le-ai zidit în seara asta și le-ai lăsat acolo. A doua zi dimineață când te duci, tot acolo le găsești. De ce? Sunt pietre moarte. Ale stau acolo, zidite, cu tencuială, cu tot ce trebuiește, ele sunt acolo. Pietrele vii, nu. La pietrele vii, dacă nu e făcut nunta la fix acum o vut, ți-o lăsat gaură în zid. O plecat la viteză. Dacă n-ai făcut în biserică, cum spune el, dacă nu-i propus pentru ordinare sau în comitet, o lăsat tot, băi, dar tu ești în zidul bisericii, de ani de zile te-a pus Dumnezeu undeva, ți-a pus să aperi ceva. Nu, domnule, eu plec și lăs. De aia se vorbește de foarte multe ori de oameni care stau la spărtură. Spărtura e făcută de oameni care erau acolo, dar care au chef să se plimbe. Ies, pot pleca, pot lăsa și se pot duce. Și în momentul respectiv se expun oamenii aceștia. Ei nu-și dau seama. Ei își închipuie că dacă ei ies din biserica în care i-a chemat Domnul, i-a așezat Domnul, că nu există biserică perfectă. Nu există biserică. Toți suntem imperfecți. De aia ne-a dat Dumnezeu Duhul Sfânt ca să ne iubim cu o dragoste care acopere totul, crede totul și rabdă totul. Asta e tot. Răspunsul la imperfectibilitățile noastre este tocmai dragostea lui Hristos.
Ne mântuiește Dumnezeu păcătoși să suciți, încălciți. Apostolul Pavel spune, cel mai păcătos am fost eu. Nimeni nu se înghesuie să iei titlul ăsta. Noi suntem după el, imediat, poate altul mai este înainte, dar el e cea mai... După aia venim și noi să fim pe acolo. Acum vreau să vă spun, pentru unii dintre noi ne pocăim mai repede, suntem mai agili la pocăință, suntem mai doritori de lucru, iar alții se pocăiesc mai greu. Problema este, suntem foarte mulțumiți de ei care s-au pocăit mai repede. Dar ce facem cu ceilalți? Că Domnul îi îngăduie în biserică și îi spune, știi ce? E sucit așa, el va deveni un vas de cinste, de la vreo 50 ceva de ani, pe la 60. Dar până atunci ce fac cu el, care abia 30? Ce fac cu el așa, că încă te enervează? Îți dau prin Duhul meu putere să-l răbzi. Îți dau prin Duhul meu putere să-l mustri cu dragoste. Și observe asta. Îți dau lucrul ăsta. Dar n-am eu răbdare, stau toată ziua să mă rog să mă umple Dumnezeu cu Duhul Sfânt, că altfel nu pot, fără Duhul Sfânt nu pot. Îi spun pe șleia, pornesc drujba și fac după el, să repar tot ce trebuiește. Ori, iubiții mei, din punctul ăsta de vedere, foarte mult suferim. Te-a adus Dumnezeu într-o comunitate. Te rog frumos să lasă-te umplut de Duhul Sfânt. Amin. Și nu uita, ai vrea să-ți aduci copilul aici și nu poți, că nu stă în puterea noastră. Ai vrea să-ți aduci cumnatul aici și nu poți, nu stă în puterea noastră. Bine, este unul care vine la fiecare slujbă aici. Nu el pocăit cum trebuie, dar e aici. Cu ce ocazie îl dau eu afară? Cu ce ocazie spun, nu mai veni? Și Domnul vine și spune, tu vrei să-ți vezi copilul aici? Cum am eu răbdare cu tine și am avut și cum am cu el, ai și tu cu el, că la vremea potrivită voi aduce mântuirea și în casa ta, dar vreau să verific dragostea ta. Ori dragostea și răbdarea să verifici tu mai în situații de genul acesta. Ori, iubitul meu, ești în via Domnului Iisus Hristos? Ești acolo? Caută să verifici lucrul acesta. Caută să fii sub umbrela aceasta a protecției Domnului. Și Psalmul 91 pentru oamenii ăștia e valabil. Nu pentru toți ceilalți care se plimbă în afară din biserică, fiecare își vede treaba lui. Fii sigur că biserica știe de tine. Îi rog pe frații păstori, pe frații slujitori, pe frații proroci, băi, aveți biserica în spate, că altfel poți să ai tu darul precis să știi totul. Dar dacă biserica nu e în spatele tău, la un moment dat, vorbești degeaba, chiar dacă e adevărat, ai în spate o biserică, tu ești slujitorul bisericii respective, pune-te la dispoziția fraților, stai la îndemâna fraților și apoi din mijlocul fraților, dacă e evangelizare, pleacă evangeliști, dacă e de făcut vreo lucrare, pleacă păstorii, dacă vreo descoperire, mergi văzătorii și prorocii, dar toate pleacă din vie, slăvit să fie Domnul. Întreabă-te, ești în biserica Domnului? Prima întrebare este, ești în continuare spin sau te-a transformat Hristos în smochin? A doua întrebare, ca smochin, ești în biserică? Să ești un călugăr așa izolat deoparte și te gândești tu că ai să ții pocăința cum trebuie, o grămadă de frați. Biserica e rea, sunt oameni imperfecți, sunt oameni care greșesc, sunt oameni așa, sunt oameni așa. Amintiți-vă dumneavoastră că era într-o biserică o femeie care făcea lucruri urâte, Izabela. Și Domnul spune, i-am dat vreme să se pocăiască. Doamne, dar în timp ce tu îi dai vreme să se pocăiască, să mai faci câteva prostii. Tu, cum adică? Domnule, eu i-am dat vreme să se pocăiască. Când o persoană e în vreme de pocăință, să pun de multe ori întrebări de genul ăsta, domnule, s-a auzit acum de cineva că a făcut o anumită greșeală, că trăia într-o anumită... Unii-s proroși, domnule? Unii-s văzătorii? Aș vrea să vă spun câtă vreme cineva e în vreme de pocăință, n-are acces nici un proroc la păcatul lui. E vremea lui de pocăință. Poți să postească prorocul și să spună, îl bănuiesc pe ăsta. Dom'le, e vremea lui de pocăință. Și când e vremea lui de pocăință, nu descopere Dumnezeu la nimeni. Când i-a trecut vremea de pocăință, este dat pe față. Nu neapărat de proroc, e dat de față de anumite evenimente care se întâmplă. Pentru că Dumnezeu își procedează și lucrătorii. Slăvit să fie Domnul! Dar după ce a trecut vremea de pocăință, aud multe comentarii de genul ăsta, pe care se spune, domnule, trebuie, dacă pe mine Dumnezeu îmi dă un timp de pocăință și prorocul cu tare m-a descoperit, înseamnă că mi s-a terminat timpul de pocăință. Dacă câtă vreme nu mi se termină timpul de pocăință, nimeni n-are acces la viața mea duplicitară. E timpul în care Dumnezeu îmi spune, îți dau sănătate, îți dau o viață, îți dau zâmbetul ăla pe care îi păcălești pe toți, dar pocăiește-te în timpul ăsta și îți mai dau har și îți mai dau îndurare. Sunt bănuieli,
Sunt anumite, dar nu există dovezi, nu există nimic. Se roagă frații, nu se vede nimic. E timpul meu de pocăință. Când timpul meu de pocăință s-a sfârșit, spune Scriptura, dar tu lași ca femeia aceea care are deja copii. Tu o lași. Eu voi intra și în timp ce tu ai lăsat și în loc să scrii un proces verbal de punere sub disciplină sau de excludere, tu lași în loc să scrii o hârtie ca să te izolezi de lucrul ăsta, eu am să vin și am să fac ceea ce nu poți face. În primul rând, am să-i lovesc cu moartea pe copiii ei, pe ea am să o pun în pat și pe cei ce au păcătuit cu ea am să le trimit un necaz mare. Cât de puternic să fie biserica, nu poate face asta. Biserica poate face anumite hotărâri când vremea de pocăință s-a terminat. Dar dacă vremea de pocăință s-a terminat și n-ai dovezi, nu poți să iei nicio măsură. Am spus lucrul acesta pentru că mintea multora de aici există anumite întrebări de genul acesta. Ultima întrebare pe care vreau să o pun din textul ăsta biblic este: dacă ești smochin și dacă ești în vie, produci roadă? Că poți să fii în vie și să nu produci roadă. Smochinul pe care îl avem noi aici avea acum al 3-lea an de când era de design. El bănuia că e de frumusețe. El bănuia că ce bine arată el, ce echilibrate screngile lui cu frunzile lui și la culoare și la totul. Însă stăpânul spune 3 ani de când arată bine, într-adevăr, frunze, totul, echipat, corespunzător, curățit la vreme, tot ce trebuiește, dar eu nu aștept atâta organizare în crengi. Eu aștept rod. Știți că de foarte multe ori intrăm în Biserica Domnului și ne transformă Dumnezeu în niște smochini. Și noi credem că putem folosi seva ca să arătăm noi mai bine. Cheltuim o grămadă de bani de cum arătăm. Cheltuim. Aici nu spun că nu trebuie să fii curat, îngrijit, dar întâlnesc oameni în mediile noastre care se laudă cu coaforul, cu pedicura, care se laudă cu mașina, care se laudă ce-o mai tunat el la mașină, ce-o mai făcut, ce-o mai tunat la el, ce-o mai făcut cu tare, când o grămadă de orfani au nevoie de banii ăia, când o grămadă de văduve au nevoie să le treacă pragul. Ei iau binecuvântările, seva care le vine lor, să arate bine în poză. Și roadă nu produc. Cât credeți că poate merge sponsorizarea asta? Cât poate merge? Imaginați-vă că fac parte din biserica dumneavoastră. Și imaginați-vă că potențialul meu financiar, care am 2 copii, mă pot compara cu unul care are 10 copii, de exemplu. Nevasta lui nu se va putea niciodată îmbrăca ca nevasta mea. Copiii lui nu vor putea avea niciodată telefonul pe care l-au copiii mei. Dar eu care știu că sponsorizarea mea și a lui vine de la același tată și noi suntem frați, vin în așa fel în comunitatea Domnului ca să pot face și să închine și nevasta lui și nevasta mea și biserica întreagă. Doamne ajută! Observ pentru credincioși ce firmă e haina asta. Și dacă nu ți-ai schimbat haina de firmă de dimineață și vii seara tot cu aceeași, tot se uită ciudat la tine. Păi, dar tu folosești seva numai să arăți bine? Pentru haine? Nu spuneți amin că se prindă ăștia care... V-aș ruga tare mult. Vom da socoteală de banii pe care îi cheltuim aiurea. Încă o dată vă repet, nu sunt absurd, dar mă deranjează biserici în care mă duc la evangelizare, în care vin doamne și domni din lumea asta, din năcazurile lor, din biciile lor și spun: aș mai veni să ascult Evanghelia, dar nu mă pot pune cu doamnele voastre. Sunt umilit în biserica voastră. Cum se îmbracă ele, ce stil au, cum vorbesc. Am vizitat Australia și la slujbele din Australia a venit o femeie care avea tot ce trebuia. O să vă spun puțin mai târziu despre ea. Și femeia aceasta care avea vreo 2 vase de curazieră, vreo 7 clinici, cu tot cu medici, o grămadă de ferme în Australia. Am fost la o fermă de 1700 de hectare. Avea acolo cu tot felul de mașini în garaj. Nu vă pot spune situațiile care era ea. Au venit să asculte Evanghelia. Când au venit să asculte Evanghelia, au venit cu femeia de servici din casa ei, care era o femeie din Republica Moldova. După ce s-a terminat slujba, plângea, îi curgea lacrimile și îi ducea ridul de pe obraz, se ducea. Și la urmă au venit și au spus: Dom'le, eu înțeleg, îmi place Evanghelia, vreau. Nu înțeleg pe surorile astea dumitale, pe doamnele astea. Mi-a spus la urmă că dacă ar avea banii mei, ar veni în adunare cu o poșetă de 30.000 de euro. Uite unde dă lovitura sora. Dacă ar avea, să nu vă mirați când aveți. Iubiții mei, în primul rând, smochinul nu e acolo de design.
Dacă ți intră niște bani în casă, nu toți sunt atâi. Sunt colegi de-ai tăi care nu mai pot munci, sunt bolnavi, unii sunt la oncologie. Te așteaptă să le treci pragul. Cu banii ăia, nu, trebuie să-mi schimbi nevasta, trebuie să-mi schimbi eu costumul, trebuie să-mi spun genți noi sau să-mi schimb gențele la mașină, să-mi pun de aluminiu cu de tablă, nu mai se merită. Cum parchezi o față adunării așa? Nu mai pot. Și ai luat banii de acolo. Iubitul meu, nu ești adus aici să fii un smochin de design, de frumusețe. În al doilea rând, nu-i suficient să ai frunze. Frunze reprezintă multă vorbă. Există oameni care vorbesc, frate, facem, dregem, dacă ești cu ei, o grămadă de frunzăraie, rod nimic. Am întâlnit comunități unde de imagine, așa, spunea, păi fraților, ar trebui să lărgim parcarea, pentru că vin foarte multe mașini, ar trebui să facem, să ridica, vă rog frumos, nu vă băgați aici rezolv eu cu oamenii mei. Totul rezolv eu. Frate, da să nu vă băgați, vreau să primesc eu o răsplată, cu tare, frunzăraie multă. După ce pleca adunarea, toți de aici și nimeni nu mai vede, dacă s-a pus ăsta de telefon, frate, asta am pus așa, vezi, căutați oameni să fac treabă, eu am pus-o de imagini numai, ca să vedeți dumneavoastră. Mi s-a întâmplat că după 1997 am început să construim adunarea la Dumbrăveni. Și frații din biserică au spus, frate Virgil, vă rog frumos, dumneavoastră sunteți păstorul bisericii, mergeți, că frații din afară, copiii noștri care lucrează în Germania, în Spania, în Italia, au spus că ar da bani. Dar să fii păstorul la ei. Să fii păstorul, să țină o predică, poate să faci și o colectă în adunare, fiecare din comunitatea noastră dă 50-100 de euro, cât poate fiecare, dar să fii păstor. Deci nu m-a întrebat prea multe dacă vreau, dacă nu vreau, mi-au luat bilet. Am plecat. M-am dus cu un frate și ajungeam în diferite comunități. Și frații veneau, băi frate, noi avem aici, vrem să cumpărăm ceva, dar pentru biserica noastră dăm 50 de euro. Promitem că o să mai dăm. Domnul să vă binecuvinte. Noi notam, trimiteam la casier, casierul îi trimitea chitanță să aibă tot. Pe când eram noi la o masă de asta așa frumoasă, acolo cu mai mulți, vine tot o familie din comunitate, cu multă frunzăraie de asta era, dar noi n-am știut, după aia am știut. Și cum eram noi la vă, spune, măi, lăsați aici pe frații ăștia, că oricum îi găsiți, și veniți cu noi acasă la noi. Pentru că am pregătit ceva să vă dăm pentru biserică și pentru soțiile dumneavoastră ceva. Eu când am auzit cu ăsta altul pentru biserică, băi, fraților, noi ne mai vedem, ne mai întâlnim cu tare și hai că ăsta are și ceva, pentru că, să mergem acolo. Am plecat, când am ajuns acolo, ne-a dat o înghețată care cred că nu o mâncau copiii lui, ne-a dat-o să o mâncăm noi, după care, cum n-ați văzut dumneavoastră bani pentru biserică, așa n-am văzut noi, și cum n-ați văzut dumneavoastră cadou pentru nevestele dumneavoastră, așa n-am văzut noi. După care s-a terminat înghețata aceea, care v-am spus cum era la gust, așa, am plecat și ne întrebam amândoi, băi, dar de ce am venit noi aici? De ce am venit noi aici? Ne-am dat seama că am întâlnit niște smochini cu multă frunză. O să-i aveți pe lângă dumneavoastră, multă frunză. Acum citim, mergem, facem zile de post, lucrăm multă frunză. Rod, nimic. Și frunza atrage blestemul. Spune Sfânta Scriptură că Domnul Iisus Hristos într-o dimineață a trecut pe lângă un smochin și a căutat rod. Și n-a găsit. Pentru că Biblia subliniază, nu era vremea smochinelor. Dar a căutat rod acolo. Și fiindcă n-a găsit, a zis, în veac nimeni să nu mai culeagă rod din tine. A doua zi dimineață când au trecut ucenicii de pe acolo, smochinul era uscat până în rădăcină. Întrebarea care se pune logic, de ce a blestemat Dumnezeu un smochin? Căci nu era vremea smochinilor. Din cauza unei legi. În Israel era o lege că dacă eu am un smochin și produce smochinii, nu toate smochinile sunt mele. Nu tot salariul e a meu. Nu tot ce intră în buzunarea meu. Și din smochin eu culeg partea mea, iar restul lăs smochine pentru trecători, pentru văduve și orfani care trec. Doamne, dar putrezăți pe copac. Doamne, tu le leși acolo să cadă putride. Aia e partea mea, nu te agăzi de ele. Proprietarul smochinului, știți cât o culez? Tot. Ca atare, de aceea Domnul a transmis să nu mai ai niciun rod de la smochinul ăsta. Să știți că salariile noastre tot acolo intră. Să știți că business-urile noastre tot acolo intră. Din tot ce îți dă Domnul, ia-ți partea ta din ele, iar restul produc rod. Doamne ajută! Dați-mi voi în momentele care urmează să vă spun ce rod așteaptă Domnul de la noi, de la fiecare dintre noi. Primul rod pe care îl văd eu că îl așteaptă Domnul Iisus, că aici îl spune
atât celor din Ierusalim, cât celor care au ascultat pilda smochinului neroditor este: dacă nu vă pocăiți, toți veți speri. Primul rod pe care îl așteaptă Dumnezeu de la toți acum, inclusiv de la mine, este să ne pocăim. Doamne ajută! A te pocăi înseamnă a-ți părea rău de timpul când ai fost greșit, de timpul când n-ai făcut ce trebuie, de timpul când ai ținut umbră pământului degeaba, de timpul când ai fost chemat să cânți în fanfară sau în cor și ai zis că las că stai, de timpul în care Dumnezeu te-a adus. Nu uita, au rămas laureații ai premiului Nobel afară în întuneric și vor muri în întuneric. Zilele astea mor o grămadă de oameni nemântuiți. Pe tine Dumnezeu la vremea potrivită ți-a descoperit lumina Evangheliei. Te-a smuls din patim și din păcate, te-a izbăvit și te-a adus în biserică, pentru că ai de făcut un rod. Ți-ai făcut lucrarea? Că dacă te-ai dezvoltat din punct de vedere a ornamentului, dacă la nivel de frunză de vorbărie stai bine, aș vrea să te întreb la nivel de rod al producției tale în fața Domnului. Și dacă n-ai în seara asta, singurul lucru care ne poate ajuta și te poate ajuta este pocăința. Doamne ajută! Amin. De ce este pocăința? Pentru că pocăința e singurul gest cu care eu ating cerul. Suntem 7,7 miliarde de oameni pe pământul ăsta. Dacă toți acum ieșim pe străzi, și îi spunem lui Dumnezeu să se oprească războaiele din lumea asta, credeți că se uită cineva la noi din lumea asta? Să fac demonstrații acum peste demonstrații, să fac presiuni. Oamenii își văd de treaba lor și își fac lucruri, oamenii mor în continuare. Bine, cu ce aș putea eu dacă 7,7 milioane vin în prezența lui Doamne, dacă nu pot ăștia, fă Tu lucrul acesta. Ori, iubiții mei, aș vrea să vă spun, Dumnezeu are planul Lui, are voia Lui, are lucrarea Lui, binecuvântat să fie numele. Singurul mod în care eu, unul din cei 7,7 miliarde de oameni, pot să ating orarul lui Dumnezeu și fața lui Dumnezeu, este prin pocăință. Slăvit să fie Domnul. Spune Biblia în felul următor: că în prezența tronului Dumnezeu există făpturi vii care strigă: Sfânt, Sfânt, Sfânt este Domnul oștirilor. Există 24 de bătrâni care în continuu aruncă cununile și spun: a Lui este gloria, a Lui este slava și a Lui este mărirea. Și au cununile înapoi și repetă același exercițiu acolo. Miliarde de îngeri duc răspunsuri și vin cu răspunsuri în prezența lui Dumnezeu. Miliarde de îngeri vin și dau raportul în prezența lui Dumnezeu în locul acela. Și Scriptura ne spune un lucru fascinant. Când un păcătos de pe pământul ăsta se pocăiește, toți îngerii ăia încep să se bucure. Cum adică ce-a făcut un om în Hunedoara, un băiat tânăr, o fată tânără, s-a hotărât în ziua de azi să pocăiască și îngerii ăia, care au o grămadă de treabă acolo, s-o opresc din activitatea lor și încep să se bucure? Da, pentru că ăsta e singurul gest cu care atingem cerul și cerul e sensibil la el. De aceea pocăința nu e numai problema inițială. De aceea găsim într-o epistolă a Apostolului Petru, scrisă către credincioșii care sunt împrăștiați prin diferite comunități, prin diferite zone, prin diferite locuri. 2 Petru, capitolul 3, cu versetul 9. Domnul nu întârzie în împlinirea făgăduinței Lui, cum cred unii, ci are o îndelungă răbdare pentru voi și nu dorește ca niciunul să nu piară. Eu m-aș fi așteptat să aibă o îndelungă răbdare pentru musulmani, să aibă o îndelungă răbdare pentru atei, să aibă o îndelungă răbdare pentru păcătoșii lumii. Nu, pentru voi, ca niciunul să nu piară, ci toți să vină la pocăință. Doamne ajută! Să ne ajute Dumnezeu! Are Dumnezeu îndelungă răbdare și se bucură, chiar mă provoacă să mă pocăiesc. Ești disponibil pentru asta? Pentru că e singurul gest cu care pot să... V-am spus de doamna Gabi din Australia, ne-a invitat la o casă de ei de vreo 6 milioane de dolari pe malul oceanului. Și fiindcă am fost în vizită la ea de mai multe ori împreună cu soția, la un moment dat mi-a venit ideea așa și am spus la soția mea: măi, la doamna asta, am fost la fermă, am fost la așa, știm cine este, știm, ce cadou să-i ducem? Știți că am rămas blocați? Ce cadou să-i duci? Că dacă intrai în casa aceea, numai un vas chinezesc, de el era 10, ni temeam, umblam pe vârful, dar dacă dai jos, tablourile din casă, cât valorau numai alea pe acolo. Ce cadou să-i dai lui doamna Gabi ca să o bucuri? Te duci la cineva, îi dai o cămașă, să bucură, o rochiță, să bucură. La doamna care avea vase transoceanice, care avea o grămadă, ce cadou să-i dai? Ce cadou să-i dai tu lui Dumnezeu? Dacă ai aduna aurul lumii, Dumnezeu ți-ar spune: ăsta e aurul care l-am făcut eu, băi. Și că mai este aur care nu l-ați găsit.
De duci cu diamante. Băi, catenele de carbon, că diamantele sunt făcute din catene de carbon, eu le-am făcut. Și tu vii cu diamante pe care le-ați găsit, dar mai sunt care nu le-ați găsit. Ce cadou să-i dau eu lui Dumnezeu să-l surprindă în seara asta? Și Biblia vine și spune că nu un om se pocăiește din lumea asta. Dumnezeu e entuziasmat că persoana respectivă e valoroasă mai mult decât cerul și pământul, că a înțeles mesajul lui, slăvit să fie Domnul. Iubiții mei, primul rod pe care îl așteaptă Dumnezeu de la mine în fiecare zi, obișnuiesc ca în fiecare zi să fac bucurie cerului pocăindu-mă. Pocăința înseamnă să faci o retrospectivă, să vezi că n-ai vorbit cum trebuie, să vezi că n-ai gândit cum trebuie, să zici, Doamne, mă pocăiesc de asta, mă îndrept de asta. Niciodată nu o să te poți îndrepta de anumite lucruri dacă nu le conștientizezi. Ori Duhul Domnului tocmai asta face. Niciodată nu poți să spui, fraților, eu sunt pocăit, dar fi toți ca mine. Nu. În continuu ai nevoie de pocăință. Gândiți-vă la Apostolul Pavel. Apostolul Pavel, omul acesta care a fost răpit până la al treilea cer, a avut cunoștințe extraordinare și totuși venea și spunea, Hristos a venit să mântuiască pe cei păcătoși, dintre care cel dintâi, și m-aș fi așteptat să fie puțin așa, să spună, am fost eu, când prigoneam biserica. Nu, cel dintâi păcătos sunt eu. Ca atare, dacă are vreunul nevoie de pocăință, primul, el și eu. Doamne ajută! Gândește așa? Că mult blocaj există în drumul nostru spre mântuire și nu ne poate folosi Dumnezeu cu randament, pentru că ne-am blocat undeva. De-ar fi toți ca mine. Ești băiat bun. Eu sunt cu vechimi în pocăință. Eu știu cum merg lucrurile. Nu știi. Tu ai fost chemat să produci un rod anume. Produl. Dumnezeu nu-i mulțumit de strugurii respectiv. Așteaptă rodul tău. Așteaptă smochinele tale. De asta te-a adus și te-a ținut aici. Să produci ceva unic. Există mulți predicatori. Eu nu mă concurez cu nimeni. Fiecare are darul lui, după înțelepciunea lui și unic. Slăvit să fie Domnul! Mă bucur, a fost fratele cutare, a avut un har. Mărit să fie Domnul! Că a predicat conform darul lui. Băi, a fost celălalt, slăvit să fie Domnul! A avut o lucrare, fratele cutare. Băi, are darul lui, că suntem unici. Lăudat să fie Domnul! Nu există unul care le cuprinde pe toate, ci toți lucrăm în colaborare și suntem unici în prezența Domnului cu rentabilitate. Prima roadă este pocăința, a doua roadă este sfințenia, adică curățirea în viața noastră. Când ne-am pocăit și ne-am dat seama de anumite lucruri, începem să le scoatem, să le dăm la o parte. Aici contează foarte mult să fii în vie, te ajută extraordinar de mult. Pe mine mă ajută și actualmente, dar m-a ajutat foarte mult. Le spuneam la frați când am început eu să predic împreună cu câțiva colegi, plecam prin anumite biserici care riscau să ne pună la învon pe timpul ăla. Și predicam fiecare câte un sfert de oră, așa. Și știu că la un moment dat, în timp ce eu predicam sfertul ăla de ora meu, colegii mei toți erau cu niște hârtiuți în bancă și tot notau acolo, nu știu ce. Mă miram în timp ce vorbeam, bă, ce notează ăștia de la mine așa idei grozave, nici nu se mai opresc din scris. După ce s-a terminat slujba, am vorbit cu ei, băi, ce idei ați notat voi? Virgil, tu în predica ta de un sfert de oră ai spus cuvântul așadar de 24 de ore. Mult. Gândiți-vă că eu n-am avut timp să vă gândiți și vorbesc de câte ori, asta e a treia oară. Nu, n-am avut grijă. Eu am avut de notat lucrurile astea acolo. Altul spune de 25 de ori, că am 25 de liniuță notate acolo. Bine, băi, astea sunt ideile voastre, așa ați înțeles voi pocăința, dar eu am început să veghez asupra mea. Următoarea biserică în care am mers, m-am ridicat la învon. Ăștia cu urtiuțele în bancă. Eu am început. Frații mei, așadar, fiindcă am schimbat dintr-o dată, așadar, cu fiindcă, și probabil aș fi rămas tributar aceluiași cuvânt tot repetat dacă nu veghea cineva asupra mea. V-am spus un caz simplu. Imaginați-vă câte avem fiecare. Le spun la frați când mă prezint la învon, am grijă să văd cum arăt așa. Cât de cât acceptabil. Dar la spate cât ești de deștept nu poți vedea. Dar frații de aici pot vedea? Da, și îmi spune, frate Virgil, ești cam mândru, arogant. Nu e adevărat, domnule, că eu nu văd. Eu nu văd. Ești cam mândru, vorbești cam mult, vorbești și nu trebuie, spui gulbini potrivit. Nu e adevărat, frate. Sunt în domeniul în care tu nu ai control. De-aia ai nevoie de frați. Slăvit să fie Domnul. Când am preluat pastorația la Dumbrăveni în 1997, erau mulți frați bătrâni pe vremea aceea și pensionari. Și au venit la mine și mi-a spus, frate Virgil, nu știu unde vrei să mergi dumneavoastră și ce vrei să faci, dar uite aici, 100 de frați bătrâni, toți suntem pe urma ta.
Bineînțeles, pe orice om l-a speriat treaba asta. Erau pensionari, stăteau numai pe urma mea. Dacă am prumutat bani, dacă i-am dat înapoi, dacă nu i-am dat. Deși am spus gluma aceea, cum mă îmbrăc, cum cu tare, cum e nevastă mea, cum îți copiii. Toată ziua, ce să fac pensionarul? Bineînțeles că ești deranjat de lucrul ăsta, dar ia partea cealaltă. Președintele Iohannis are împrejurul lui, dacă o să vă uitați, când intră câteodată așa, are o grămadă de oameni cu căști în ureche, băieți care îi vezi, îi recunoști, care s-au antrenat în tot felul de lucruri care să le știe, să le citească. Stau împrejurul lui serviciile speciale. Când a fost domnul Ponta la noi la biserică, tot așa au venit SSP-ul dinainte și au verificat absolut totul. Oamenii ăia sunt plătiți cu o grămadă de bani să vegheze ca cineva să n-arunce un ou clocit în președinte sau în premier sau așa. Stau acolo pe fază așa ca să nu se întâmple ceva în fața camerelor de rău vedere. Și atenție, au un salariu extraordinar. Eu avem 100 pe degeaba, slăvit să fie Domnul. 100 pe degeaba, noi am plătit o zi. Dacă astăzi oameni mai buni ca mine, proroci cam mai buni ca mine, păstori mai buni ca mine, au auzit că s-au dus în vale și au căzut. Eu n-am rămas pentru că sunt imun. Am rămas din cauza că în spatele meu au fost oameni care m-au mai tras de mânică, care mi-au mai spus, frate Virgil, nu așa se face. De ce luați mărturisirea așa? Păi, dar am dreptul că nu e ok. Nu e ok lucrul. Și lucrurile astea m-au ajutat. Vedeau lucruri pe care eu nu le vedeam. Ai așa ceva? Știu că vrei independent. Știu că vrei să întrebi de caseria bisericii unde se cheltuiesc banii. Dacă ne întreabă ăștia duminica dimineața unde ești, ce spui? Vezi de neamurile tale, nu-i așa? Iubitul meu, ești în părtășia bisericii să te poți sfinți? Ridică-te și tu, cum am ridicat eu în fața adunării și am spus, fraților, eu chiar vreau să fiu mântuit. Observați ceva greșit la mine, un copil. Vedeți și spuneți. Nu vreau să mă fac de râs nici eu și nici pe voi. Observați o gafă, o vorbă, un cuvânt, o poantă, ceva ce am scăpat eu. Veniți și îmi spuneți, nu râdeți pe la dosul ce gafă mai făcut păstorul. Că nu e ok, nu sunteți frații mei așa. Vii și îmi spui mie că eu sunt dispus să mă pocăiesc. Gândești la fel? Că dacă nu gândești la fel, te aranjezi numai în față și în spate se întâmplă diverse lucruri pe care tu nici nu le vezi și într-o zi te vor trage în jos. De aceea e important. Ultimul aspect pe care vreau să-l subliniez, frații mei, pentru voi și pentru mine, sunt faptele. Este o vreme când trebuie să iei resursele pe care ți le dă Domnul și să începi să fii roditor. Să începi să fii roditor. Trăim într-o lume care are nevoie. De-a lungul timpului, pot să spun lucrul acesta, parte din Ucraina nu s-au comportat cum trebuie cu etnicii români de acolo. În ultimul timp, legile au fost restrictive și pentru ruși și pentru români. Problema când ucrainenii, nu contează naționalitatea, au intrat în năcazul ăsta, de care nici ei și nici noi nu suntem bucuroși. Toată lumea îi uimită, deși se întâmplă la graniță. Că așa-i creștinismul. Slăvit să fie Domnul. Așa-i creștinismul. Acum e momentul când în întunericul ăsta luminița ta luminează. Cât ești aici, dacă eu aprind un chibrit, n-are nicio valoare chibritul meu. Spuneți, băi, strânge-l și așa faci fum degeaba. Dacă în schimb o căzut lumina, chibritul meu are valoare. A căzut lumina în Ucraina. A venit întunericul peste lume și așa era venit cu pandemia. Acum orice gest a oamenilor, și astăzi discutam cu primarul și cu toți ceilalți, aleargă oamenii și astăzi mi-au dat plicuri oamenii ca să ajungă la oamenii respectivi. Sunt oameni care efectiv stau numai la frontieră, iau pe unii, iau pe alții, mai ales pe frați, pe surori, stau acolo, autoritățile, aleargă oamenii într-o parte, nu se mai uite că e ortodox, că e preot ortodox, fiecare face mâncare, alungă întunericul cât pot ei. Pentru că a venit o vreme să producem, Doamne ajută! Suntem fericiți și nu știm. Suntem binecuvântați și nu știm. Ce trist este când ai fost binecuvântat de Dumnezeu cu niște părinți grozavi care te-au așteptat și când ai mers la ei, stați, ai butonat numai telefonul. Când au murit și l-ai îngropat, degeaba plângi la căpătâiul lui tata, aș mai vrea să stau să mai dai un sfat. Parcă din mormânt tata întreabă, dar telefonul l-ai la tine? Stai pe telefon de acum, că ai tot timpul să stai pe telefon. De foarte multe ori suntem binecuvântați și nu ne prindem. Avem frați scumpi în biserică. Știu, câteodată vă deranjează dacă aș fi eu membru la dumneavoastră. Băi, iară fratele ăsta s-a luat din noi, s-a luat cu smochinul ăla care produce și care e numai de dizan, s-a luat din noi. Știți că la un moment dat sunt oameni mai dificili în biserică, dacă când auzi că au plecat, parcă îți pare rău. Păi era frumos, locul lui e gol. Băi, dar de ce n-am întins eu o mână la el?
De ce nu l-am îmbrățișat când a fost la slujbă? Păi am fost binecuvântat cu un om deosebit. Încep să-i observ calitățile când nu mai este și să constați din nou că ai fost fericit și n-ai știut. Dumnezeu să ne binecuvinteze să facem ceea ce trebuie. Mă iertați de cele 5 minute de... Frații mi-au spus că ceva e mai înainte, ceasul ăsta, celălalt la fel e înainte. Dumnezeu să vă binecuvinteze cu mult har, cu multă putere și v-aș ruga fanfara. Mai cântați odată cântarea, tot din timpul meu de predică, ca să nu se iei păstorul din asta. Domnul să vă binecuvinteze.